Bună seara tuturor! Spuneți, vă rog frumos, dacă glasul nostru se aude. Da, se aude. Foarte bine, bună seara încă o dată. Pe mine mă cheamă Alexandra, eu sunt director adjunct de la Casa Rusă din București și cu mine este Diana, este presecretar de casa noastră. Și astăzi noi aș dori să vorbim cu voi despre posibilitatea de a învăța în Rusia, în universități și în alte domenii. De la început, aș vrea să spunem câteva cuvinte despre această posibilitate. Guvernul Rusiei finanțează fiecare an posibilitate pentru studenți din diferite țări să învețe în Rusia la diferite niveluri de studii. Sunt posibilități de a învăța la licență, la masterat și doctorat și diferite alte cursuri. Pentru Rusia acest an, pentru România acest an, Rusia a dat 55 de locuri pentru studenți și sperăm că voi sunteți, să fiți în acești 55. Dinainte îmi cer scuze pentru limba mea română, că eu nu mă învăț, încă sunt la început. Dacă fac greșeli în vorbă, îmi cer scuze dinainte. Foarte bine, spasiba. Și aș vrea să vorbim astăzi despre această posibilitate de a învăța în Rusia, că pentru studenți din alte țări și din România este o șansă foarte bună de a înlărgi oportunitățile dumneavoastră. Voi puteți aplica și la universități și din România și din Europa și la fel puteți aplica și în Rusia. Să aveți încă mai multe șansuri să vă să fiți admiși și să îmbogățiți șansele și viața viitoare. Ca studenți ca oameni care nu de mult singuri am fost studenți, noi înțelegem cât de greu este de ales la vârsta asta ceva fel de domeniu de studia pe toată viața viitoare. Dar noi vrem să vă spunem de la început că tot nu este așa de rău și greu cum vă pare. Întotdeauna viața noastră acum în secolul 21 se schimbă foarte repede și întotdeauna se poate orice de schimbat. Și pentru a face încă mai multe șansuri, vă propunem de a studia în Rusia. Și dați să începem să vă explicăm ce posibilități noi avem încă o dată. Pentru studenți din România, noi avem posibilitate de a vă propune o bursă în Rusia la licență, masterat, doctorat și în afară noi avem încă posibilitatea de a vă trimite la cursuri de scurte domeniu, care poate să fie de la 3 săptămâni și până la un an întreg. Voi puteți acolo învăța orice curs care veți găsi pe un website special. Și este foarte bine, mai ales pentru acei care nu sunt siguri că vreau să înveț 5 ani întregi, dar aș dori să înveț un curs oricare. Și dați să vă explicăm de aceste posibilități și să vă arătăm concret unde vă puteți uita la acestea burse. Dacă aici, da? Da. Așa.
Puteți confirma dacă vedeți acum ecranul, ce am dat noi pe share screen? Da. Da. Se vede. Foarte bine. Dar voi dați-mi să vă prezint acest website. Website-ul se cheamă Education in Russia. Acum eu pot să vă scriu unde? În chat? Nu sunt utilizată. În chat. Nu știu. Chat, îmi cer scuze. Cineva nu ne aude, Anca? Ne auzi acum? Кому-то кто-то нас не... Вот для всех сейчас. Кто-то нас не слышит. Кто-то нас не слышит. Toți ne aud? Вот, девочка говорит, что нас не слышит. Анка. O secundă că cineva din... Anca, voi ne auziți? Ok, îmi cerem scuze pentru reținere. Acum dați să vă prezentăm, vă rog frumos, acest site Education in Russia. Aici voi aveți posibilitatea de a vede ce fel de burse voi puteți aplica. Pe acest website, link la care este trimis în chat, voi vă puteți uita la diferite programe. Pe acest website sunt la început două feluri de butoane, Main Programs și Additional Programs. Aici voi puteți alege ce fel de educație voi doriți. Iată, aici este Assistant Internship, asta este diferite posibilități de internship și în Rusia și este Master's Degree, masterat, Basic General Education, licență, Postgraduate Degree, asta este doctorat și Secondary General Education, asta licență de doilea, nu știu cum se spune în limba română. Dar să alegem ca un exemplu, să alegem Basic General Education și ca un exemplu Engineering Technology și căutare. Să știți, acest website este în limba rusă, engleză și în alte limbi care va fi comode. Din păcate, limba română încă aici nu este prezentată. Și iată ce noi putem alege mai departe. Basic General Education, Engineering și putem să alegem Field of Industry like Mechanics and Mathematical și Language. Putem să lăsăm și ori rusă, ori engleză. Să vă spunem de înainte, pentru acei care încă nu știu limba rusă, nu este nimic rău, este posibilitatea de a trimite aplicație și de a trimite aplicație și de a învăța la an pregătitor. Voi un an întreg, primul an, să aveți posibilitatea de a învăța limba rusă și după asta să învățați la facultatea dumneavoastră pe care ați ales-o mai profundat. Și iată așa. Нет Engineering Technology. Engineering Technology, ok. Dați să alegem altceva. Education și Pedagogical Science. Basic General Education, я не думаю, что это что-то другое. Asta e ceva... Ok, dați să alegem Master's Degree. Ok. Show.
Și iată aici, voi puteți, după aceea, cum vedeți, Master's Degree, Education, vă alegeți ce doriți și aici vă arată 195 de programe care voi puteți să le studiați. Aici sunt diferite orașe din diferite părți din Rusia. Noi avem de gând să vă gătim ca un fel de list de informații de diferite orașe din Rusia și cât de greu sau de ușor va fi acolo de locuit și de studiat. Toate universitățile din toate părți în Rusia sunt egal puternici în oricare oraș, nu numai decât Moscova sau Sankt Petersburg, vă puteți să aplicați în oricare oraș altul care va fi mai comod, poate mai interesant. Acolo programele sunt foarte interesante. Să știți că toți universitățile sunt foarte puternici. Încă o dată repet că nu știu dacă ați văzut pe Facebook-ul nostru, nu de mult, o grupă de studenți din Nizhny Novgorod au câștigat la concurs internațional pe programare. Și aceasta este un rezultat foarte bun și asta nu a fost doar rus concurs, asta a fost internațional. Ei au câștigat la cel mai puternici alte echipe din alte țări, ce înseamnă foarte mult. Și voi aici puteți alege oricare universitate, voi puteți să vă uitați, să alegeți, în primul rând, oraș care posibil vă place mai mult, poate voi ați auzit ceva de el, poate programa lui vă pare încă mai interesantă, poate profesori de acolo sunt cei mai puternici în domeniul cel care voi doriți să studiați. Și voi acolo, după aceea cum alegeți oraș, să știți că acolo Camin se dă de obicei la studenți la studenți din diferite țări. Caminul este foarte ieftin, cât costă? Depinde de universitate. La vreo $50 sau $70 pe lună. Este nu scump. Și aici vă puteți alege universități din diferite orașe. Poate că să vă fie mai ușor, noi să pregătim această listă de orașe unde va fi mai cum de ajuns acolo, cât costă tren sau avion din București în diferite orașe, poate asta vă va ajuta. Dacă voi aveți alte întrebări care doriți să le citiți, voi scrieți-mi nouă pe e-mailul secretariat CCR, el este marcat pe pagina noastră Facebook. Noi suntem bucuroși să vă răspundem pe oricare altă întrebare care voi aveți. Înțelegem că posibil voi acum nu sunteți pregătiți de a alege o profesie una și pe toată viața. Să știți că aici este un test pe acest website, Choosing a Career Path. Voi aici puteți să treceți un test după ce cum faceți. Da. Posibil mai pe urmă, da. Aici este deja pus. De exemplu, vârsta 20 de ani. Da. Alegem sexul masculin, nu știu, alegem care doriți voi, nu știu, să zicem master. Hobby-uri care vă plac, eu pun la vrăgeală acum. Astronomic, să zicem, și acrobat, nu știu. Okay, dați next, adică vă alegeți next și aici o să aveți o testare. Trebuie să răspundeți la aceste întrebări și pe baza răspunsurilor, site-ul vă va genera o posibilă carieră sau o posibilă orientare într-un domeniu. Mai jos aveți la fel, să vă construiți singur cariera. De exemplu, vă alegeți ce vă place cel mai mult din această listă. Nu știu, să alegem așa Assistant Internship. Aici vă alegeți una din ceea ce vă propune site-ul, mergem pe muzică și aici vă spune site-ul dacă veți alege acest domeniu, aveți posibilitatea să ajungeți să profesați în aceste domenii.
Извините, можно мы попозже? Ну, вы запишите контакты, мы свяжемся с ними. Извините, у нас просто Zoom встреча идет, извините. Și așa mai departe. Deci, site-ul vă propune, vă ajută în funcție de domeniul pe care îl alegeți în orientarea în carieră. Ca să știți că voi puteți acolo citi ce fel de diferite cariere acolo și poate ceva va interesa pe voi. Și ce mai putem să adăugăm? Dacă voi v-ați ales un oricare fel de universitate și ați învățat acolo și dacă v-ați învățat un an sau doi și ați înțeles că posibil ați prefera să studiați un alt fel de universitate sau alt fel de cale sau altceva, voi trebuie să știți că nu e nimic imposibil, voi aveți posibilitate de a schimba universitatea din una în alta, voi ați trebuiască să aplicați universitatea care vreați să fiți admiși și la universitatea care studiați în viitor acum, să spuneți că iată, voi vreați să schimbați calea și să învățați ceva altul. Și dați-vă, arătăm încă o dată, pe site-ul Education in Russia, voi aici puteți alege ce fel de universități, ce fel de tipuri, area of education și alege. După aceea voi faceți o listă de universități care vă plac vouă cei mai tare și după ea, cum voi să vă înțelegeți cu ce fel de universități voi doriți să aplicați, voi vă înregistrați pe acest website. Aici va fi loc login. Noi aici deja suntem, am creat un profil și aici putem să vă arătăm cum se petrece registrarea pe acestea. Pe acest website. Noi am creat un filmuleț, Education in Russia. Aici este explicat cum de registrat pe acest website, cum de făcut un cont și cum de scris toate momentele care acolo sunt cerute. Să vă spun dinainte că asta este foarte ușor de la început. Este necesar să vă registrați doar, să scriți numele, pașaport, să încărcați scanarea de pașaport, să încărcați scanarea de diplomă. Dacă voi acum încă nu aveți diplomă pe mână, sau sunteți student sau elev de la școală, voi puteți adăuga acolo un fel de hârtie că voi acum sunteți învățați în acela clas sau acela curs de universitate și să arătați acolo notele care voi le aveți la semestru. Și dați acum, dacă să vă arătăm acest filmuleț, cum se aplică. În sfârșit? Stați un loc. Auziți, da, ce se vorbește în film? Nu аузим. Сегодня нужно было дать. Тогда давайте поделимся ссылкой. Не знаю как. Нет, можно так. Нужно вот совместить ссылку. Вы можете дать share screen еще раз, и там нужно Сейчас? поставить. Да, Сау- сейчас слышно. Aude? Да, se aude. Super. Pentru a crea o nouă cerere, apăsați pe butonul Create New Application. Cererea trebuie completată folosind datele personale, nume, prenume, locul nașterii, anul nașterii, starea civilă și așa mai departe.
Dacă aveți nevoie de viză, este important să bifați căsuța Visa is required. Dacă nu aveți nevoie de viză, atunci nu trebuie să bifați această căsuță. De asemenea, trebuie să completați și cu datele din pașaport, deci acesta vă este necesar. În cele ce urmează, trebuie să completați cu datele dumneavoastră de contact, dar și cu datele de contact ale unui membru de familie sau ale tutorelui dacă este cazul. Se va alege domeniul și forma de învățământ pentru care doriți să aplicați. Vă rugăm să alegeți 6 universități pentru a avea cât mai multe șanse de a fi admis. Universitățile se aleg în funcție de preferință. De exemplu, universitatea la care doriți să ajungeți cel mai mult se va pune prima. Dacă aveți nevoie de un an pregătitor pentru studierea limbii ruse, vă rugăm să alegeți căsuța I would like to attend a preparatory Russian course. Dacă aveți diplome de la olimpiade sau concursuri, le puteți adăuga pentru a vă crește șansele de a fi admis. Următorul pas constă în printarea, semnarea și încărcarea pe site a consimțământului pentru prelucrarea datelor personale. În ceea ce privește actele, acestea trebuie încărcate conform cerințelor de pe site și anume, aveți nevoie de pașaport în original și de diploma de la ultimele studii absolvite. La final, trebuie să apăsați butonul Print Application, să printați și să semnați cererea, după care să o încărcați din nou pe site și să apăsați pe butonul Submit Application. Atenție! După ce aplicați pe Submit Application, nu veți mai putea face modificări în cererea dumneavoastră. Dacă totuși va fi cazul, va trebui să contactați centrul rus, care vă va înapoia cererea pentru a face eventualele modificări. În cazul în care aveți întrebări sau probleme, adresați-vă nouă, Casa Rusă din București, iar noi vă vom ajuta cu mare plăcere. Vă dorim succes! Ok, dar acesta a fost video despre aceea cum se face aplicarea asta. Aplicarea este foarte simplă. Voi trebuie doar să vă registrați pe site, acolo să scrieți numele, pașaport, să încărcați scanare de pașaport și scanare de diplomă. Încă o dată aș dori să repet că dacă nu aveți diplomă, nu este nimic, voi puteți să faceți acolo o scanare de o hârtie, că voi învățați acum în clasa aceea și aveți note la semestrul acela. În orice care caz, dacă aveți întrebări, noi suntem deschiși, să nu vă pare că noi suntem departe și nu suntem cointeresați să vă ajutăm. Noi, cum zice, asta este lucrul nostru, să vă ajutăm pe voi, să vă înțelegeți ce exact voi posibil doriți din viață, cum să vă îmbunătățiți viața voastră și viața României, că noi adevărat credem între aceea că numai împreună toate țările, când noi lucrăm împreună, când noi ne schimbăm ideile bune în în știință și în cultură, numai în această mix, noi putem crea adevărat ceva bun și să creăm pace în lume întotdeauna. În caz de dacă voi aveți întrebări, noi putem acum răspunde la oricare care voi doriți. Poftim să nu vă rușinați,
Aprindeți microfonul, să întrebați dacă în caz ceva aveți. Da, am eu o întrebare. Legat de faptul că eu sunt deja student în ASE și aș vrea să merg în Rusia eventual pentru un semestru sau mai puțin. Sunt posibilități pentru acest lucru? Да. Aveți pe site дополнительное профессиональное образование, adică, cum numim noi în birou, școli de vară. Adică nu sunt așa zisele școli de vară, doar că nu se petrec doar vară. Puteți alege semestru de primăvară, semestru de toamnă sau semestru de iarnă sau școală de vară. Aveți, nu știu, haideți să vă mai fac acum un share screen, să vă arăt unde îl puteți găsi acest domeniu pe site. Вот здесь. У нас нам нужно включить. Да, это ассистент. Это секунду, только еще вот это вот, да? Da. Сейчас. И именно fac un Apoi vă facem o demonstrare. Da. Deci pe site îl găsiți ca acest titlu. După ce introduceți acest titlu, aveți aici perioada. Adică aveți an academic pe 10 luni, aveți posibilitatea să învățați limba rusă 4 luni, 10 luni, o lună, 4 luni, 3 luni și așa mai departe, în funcție de domeniul pe care îl doriți dumneavoastră să-l învățați acolo. Mulțumesc mult! Și mai jos, după ce alegeți perioada pe care o doriți, mai jos vă alegeți universitatea. Aici va fi, da. Iată, Moscow Power Engineering. Noi aici am ales energetică. Da. Spate de ales orice domeniu care acolo doriți. Am înțeles, mulțumesc. Da, în caz de să știți că voi puteți veni la noi în centru, noi suntem aici, în caz de voi puteți scrie un e-mail pe e-mailul nostru și noi vom fi bucuroși să vă ajutăm numai decât. Iată aici este Facebook-ul nostru, Casa Rusă, în lista de informații unde este. Vă ne zășli în site. E ok aici. Secretariat.ccr@mail.ru. Iată undeva pe aici. Număr telefon, numărul. Da, iată aici undeva. Pe Casa Rusă, acolo în listă de informații, voi veți găsi a nostru e-mail și să se scrieți. Noi vom fi bucuroși să vă răspundem la oricare întrebare. Noi, în caz de voi, acolo lăsați telefonul dumneavoastră, noi vă sunăm înapoi. Putem să vă sunăm pe WhatsApp video și să vă explicăm oricare întrebare dacă voi aveți. Personal. Давайте тут vă lăsăm aici în chat adresa noastră de mail și numărul nostru de telefon de la recepție ca să ne sunați în caz că aveți alte întrebări. Da. Să știți că noi suntem deschiși pentru oricare întrebare. Să știți că dacă noi înțelegem foarte bine că acum tot se schimbă totuși așa de repede și este imposibil de ales ceva unul și pe toată viața, este foarte greu. Și dacă voi doriți de schimbat universitatea în cursul învățământului, este posibil. Asta nu este ceva odată și făcut pe toată viața. Așa, alte întrebări? Ok. Da. Văd că cineva să pune. Anca, vrei să vorbești cu noi? Da, eu vreau. Mă auziți? Da. Acolo unde ați arătat mai devreme, arătau 4 luni, 10 luni, 5 luni, perioadele acelea. Nu menționează și perioada exactă, adică de când? Din septembrie, din octombrie, din decembrie? Asta mi-e un pic neclar. Da, acolo unde voi alegeți 4 sau 10 luni, voi, de exemplu, ați ales acolo 4 luni și el vă arată toate universități care propun cursul de 4 luni. Și acolo voi intrați în universitate, în link de la universitatea de acolo și vă uitați din ce lună se începe.
că nu le merge site-ul pe opțiunile alea. Când dai la additional programs acolo și selectezi, nu, adică arată 0 rezultate. Cred că au o problemă pe site. Că am încercat și eu aseară să mă uit. Voi la additional programs. Imediat noi acum ne vom uita, dar se întâmplă așa că posibil acelea 4 luni care acolo sunt încă 4 luni, este, dacă de tras atenție, sunt duration 4 months and și e scris acolo agriculture. Duration 4 months și ядерная fizică, cum va fi? Energetică nucleară. Fizică atomică nucleară. Atomică, da, fizică atomică. Și acolo poate să ne, cum zice, posibil că ingineri, programiști, când ei au făcut site-ul acesta, au fost așa fel de cursuri și acum 4 luni pentru nucleariști s-a terminat. Și posibil, cum trebuie de ales diferite luni și de văzut oricare posibilitate. Posibil așa că acest an încă nu a publicat aceste cursuri de 4 luni în alte domenii, dar posibil peste un timp oricare o apare. Înțeles. Dacă, Anca și alții, dacă voi aveți întrebări, să nu vă rușinați să îmi scriți, noi adevărat răspundem. Asta este lucrul nostru, să vă răspundem la oricare întrebare. Dacă voi aveți nevoie de ceva, un ajutor de a completa sau ajutor psihologic, noi tot putem să vă ajutăm. Aș vrea să vă întreb câți dintre voi v-ați înregistrat deja pe site? Nu știu, Eu am înregistrat. dați acolo un hello sau nu știu să spuneți eu. Anca a răspuns că Da, Anca, cu Anca am vorbit la telefon. Da, bună. Da. Altcineva? Alexandra? Și Emilia, ne auzi? Eu m-am înscris. Știu că te-ai înscris și tu. Și eu m-am înscris. Se auzea puțin întrerupt, de aceea n-am răspuns imediat. Deci 3 momentan de toți? Okay. Ceilalți nu v-ați înregistrat, dar să înțeleg că doriți acest lucru. Da, e una întrebare. Da, spuneți o întrebare. Cursurile din Rusia vor fi echivalate cu cele de la Universitatea din București, adică ar fi nevoie să mai dăm examenele din România încă o dată? Nu, se echivalează. Ok. Se echivalează, de exemplu, dacă sunteți la ce universitate sunteți? Limbi străine. Da, limbi străine. La limbi străine se echivalează limba pentru care plecați. Adică dacă sunteți la rusă, nu știu, engleză, plecați în Rusia, se echivalează examenele cu cele din rusă. Pentru cele din engleză va trebui să vorbiți cu profesorii care țin orele și să încercați cumva cu ei să vă înțelegeți să dați examenele după. Sau când ajungeți la universitate în Rusia, să vedeți dacă se fac cursuri de engleză suplimentare ca să vi se echivaleze și a doua limbă. Am înțeles, mulțumesc frumos! Poate mai aveți încă alte întrebări? Eu să repet o întrebare. Te-am întrebat și ieri. Deci eu am terminat facultatea. Da. Am terminat și master. Și acum eu mă încadrez, adică nu numai pentru școala aia de vară de 2 luni, adică mă încadrez și pentru celelalte programe mai lungi, indiferent că mai sunt sau nu studentă. Da. Da? Deci e ok, pot să aplic și pentru o perioadă mai mare. Ok. Da, Că nu mai puteți să plecați. Încă întrebări? Ok, bine, dar dacă întrebări mai mult nu sunt, încă o dată, poate Spiridone Oan, poate voi aveți ceva întrebare? A întrebat cineva Este o întrebare pusă pe chat, da. Cea legată de viză, care este procedura pentru obținerea vizei.
Pentru a obține viza este procedura așa este procedura. După ce cum aplicați pe website și treceți toate formalități, treceți convorbire, cum se spune? Interviul Interviul la noi și după aia documentele sunt trimise la Ministerul Educației și la diferite universități care voi ați aplicat. După aia, universitățile răspund dacă ei au locuri pentru dumneavoastră sau nu și dacă posibil voi ați câștigat în concurs de alți studenți din alte țări și dacă ei au răspuns da, o universitate care voi ați ales și voi încă doriți, voi nu v-ați răzgândit, universitatea trimite numele dumneavoastră la Ministerul Educației și mai departe Ministerul Educației vă face invitație în Rusia și această invitație se trimite la ambasadă prin Ministerul Afacerii Externe și după ea voi puteți aplica pentru viză la ambasadă și a primi. Și în cât timp aflăm dacă am fost admis sau nu? În cât timp aflați, asta depinde de ce program voi apelați. Dacă voi apelați pe anul viitor de învățătură care se va începe din septembrie, la Rusia se începe de la septembrie, rezultatele se știu cam prin primăvară și vara. Am înțeles. Deci durează câteva luni. Da, acesta durează câteva luni și dacă voi aplicați pe o programă scurtă care se va începe, dacă voi o găsiți și ea să începe primăvară, desigur că răspuns va fi înainte, cum iarna. Eu am vedere că răspunsul vine cu câteva luni înainte de la început de program. Am înțeles. Posibil alte încă întrebări. Dacă aveți încă întrebări, poftim, puteți acum să le spuneți sau să le scrieți prin secretariat. Noi suntem bucuroși, adevărat, să vă ajutăm și să alegeți program și poate cum de aplicat, cum de scris tot prin website, poate ceva ales din universități, ceva altul, orice aveți din întrebări, poftim, scrieți, noi suntem bucuroși să vă răspundem, suntem gata să vă răspundem prin sunet, prin WhatsApp video, dacă va fi mai comod posibil. Și dacă doriți, noi putem face aceste Zoom întâlniri mai des, pentru acei care deja au pus aplicări și posibil vă trebuie ceva ajutor, dacă doriți. Cine e din București poate veni la noi la centru, ne găsește aici cu laptopul, venim noi cu laptopul nostru sau veniți voi cu laptopul vostru și vă înregistrăm, vă ajutăm să vă înregistrați pe site chiar aici. În caz că e complicat și nu vă dați seama ce să alegeți sau e prea greu. În caz de voi sunteți la București sau aproape și nu aveți Xerox care face scanare, puteți să veniți la noi, noi vă ajutăm și cu asta tot. În orice caz, nu vă rușinați, să întrebați și să sunați. Noi suntem bucuroși să vă ajutăm. În caz de nimeni mai mult nu are întrebări. Нужно сделать еще последнюю заметку насчет что им нужно это в конце. Заявление анкеты? Заявление анкеты, паспорт, документ образования. Это что им обязательно нужно перед тем, как мы начнем изучать их сферу. Da, iată, doamnă, către Diana, eu nu pot așa de bine explica. Da, ok, o să vă explic eu. Deci, ca noi să vă putem lua în considerare cererea pentru studii, trebuie să aveți 3 lucruri esențiale completate pe site.
Adică, după ce v-ați ales universitățile, după ce v-ați pus toate datele personale, nume, prenume, adrese de unde locuiți, date din pașaport și așa mai departe, aveți acea anchetă sau application, cum apare pe site, trebuiește printată și semnată, după aia scanată și încărcată din nou pe site. Și copia originală după pașaport, adică o copie scanată sau o poză, dar să fie de calitate bună, și un act de la ultimele studii finalizate. În caz că sunteți student sau elev, vă puneți o adeverință de la secretariat, cereți să vă treacă notele de la ultimul examen sau ultima sesiune absolvită și care să ateste că se folosește pentru admitere în Rusia, notele de la ultimele examene și faptul că sunteți student la universitatea cutare sau la liceul cutare. Deci astea 3 lucruri sunt esențiale ca noi să vă putem lua dosarul în calcul. După ce noi ne uităm prin toate aceste lucruri, ne uităm la pagina noastră în caz că, nu știu, ni se pare nouă că ați ales o universitate care se află la celălalt capăt al Rusiei și noi vă putem recomanda o altă universitate, noi vă sunăm și vă spuneți, știți, ar fi ok să alegeți altă universitate sau chestii de genul. După aceea o să fie, după ce treceți de actele pentru prima etapă, adică cele 3, aveți actele pentru etapa a doua, care sunt copiile traduse ale celor 2 acte anterioare, adică copia după ultimul act de studii și pașaport, după care aveți adeverințele medicale care trebuie făcute cu cel puțin jumătate de an înainte de a pleca în Rusia, pentru că ele expiră destul de repede, și mai multe acte le vedeți acolo pe site. Deci acestea sunt doar pentru a doua etapă. Pentru prima etapă sunt doar aceste 3, sunt obligatorii ca noi să vă putem lua în calcul Deci pașaport, diplomă și aplicația de pe website ancheta semnată. Da, semnată. Semnată și... Da. Pașaport, vă referiți la buletin sau Nu. pașaport? Pașaport, Da, pașaport. Pașaport, nu Păi, buletin. pașapoartele alea sunt turistice, practic de educație? Da, sau pentru de viză muncă? vă trebuiește acel pașaport. Deci viza nu se pune Ok, am înțeles. și nu am avut o problemă cu o studentă care la fel a încărcat buletinul și am fost nevoiți ca, după ce am trimis toate actele în Rusia, să o sunăm și să încercăm să dăm de ea ca să ne încarce înapoi pașaportul ca să o poată primi, pentru că toate datele din pașaport, adică seria și TNP-ul, sunt folosite de ambasadă ca să vă poată acorda viza. Că numărul de pașaport este trimis de pe website la Ministerul și Ministerul mai departe trimite la Ministerul Educației, trimite acest număr la Ministerul Externe și când acest număr de pașaport, nu de pașaport, dar cum identity card, de buletin, dacă va veni la ambasadă, ei nu va putea pune viză. Da, pașaport trebuie. Pașaportul îl puteți face, cred că, într-o săptămână, nu costă mult și oricum o să vă trebuiască și pe parcurs, că se face pe 10 ani, deci îl aveți. Cine are deja pașaportul făcut din anii anterior, atenție, pașaportul trebuie să fie valabil pentru minim 3 ani. Deci încă 3 ani de acum încolo trebuie să fie valabil. Dacă este valabil pentru 2 ani sau încă pe 1 an, atunci va trebui să vă faceți altul. Dacă posibil, acum cineva are posibil o întrebare concretă despre studii concret, poate voi doriți ceva despre matematică să întrebați sau despre inginerie, programare, poftim, întrebați dacă ceva, dacă vă trebuie. E ok, dar dacă nimeni mai mult nu are întrebări, mersi mult pentru aceea că ați venit, că ne-ați ascultat și sperăm să vă auzim încă o dată, să vă vedem între cererile noastre. Noi întotdeauna suntem bucuroși să vă ajutăm în oricare întrebare. Sunați, scrieți și o seară bună!